Bună ziua tuturor și bine v-am găsit pe cei născuți în zodia Fecioară, da? Sau cu ascendentul în zodia Fecioară pentru perioada 23-29 iunie. Haideți să vedem în primul rând energia perioadei 23-29 iunie pentru voi, cei din zodia Fecioară. În această săptămână, emoțiile, stările, chiar și dorințele tale se mișcă asemenea marei, vin și pleacă. Nu tot ce simți în această săptămână este stabil sau final. Ai voie să te simți confuză, obosită, nesigură, dar nu te identifica cu asta. Nu rămâne blocată în suferință sau frică doar pentru că pare ceva familiar. Dacă în această perioadă simți că ești trasă înapoi, în gânduri, în relații, în trecut, nu te opune, e doar partea de reflux înainte de un salt în evoluție. Dar ai grijă, nu confunda acceptarea cu pasivitatea. Doar pentru că ești într-un moment de introspecție, nu înseamnă că trebuie să tolerezi haosul altcuiva. Ce se întâmplă în această săptămână este chemarea ta la eliberare a idei, visuri, dorințe care stau ascunse sub ruinele unei realități construite pe compromis. Imaginația ta este poarta către cine ești tu cu adevărat. Nu lăsa vocea critică a ta sau a altora să-ți sufoce viziunea. Această săptămână 23-29 iunie îți cere să te întorci la adevărul tău interior și să onorezi ciclurile emoționale fără vină sau rușine. Hai să vedem și etalare generală pentru săptămâna 23-29 iunie. Hai să vedem etalarea generală. Această săptămână pentru voi este, așa cum am spus, o săptămână de confuzie. O săptămână cu foarte multă nostalgie. O săptămână cu foarte multe amintiri care revin. Ideea este să nu mai fugi de ceea ce simți în momentele respective și să acționezi cu demnitate. E adevărat că sunt multe amintiri, poate legate de o anumită persoană, o anumită relație sau ceva de această natură, dar ceea ce trebuie tu să conștientizezi este că trebuie să mergi mai departe. Să lași acele amintiri să se dizolve în lumină și tu să mergi mai departe pe drumul vieții tale. În această săptămână te regăsești în primul rând tu pe tine interior. Este posibil să faci anumite, nu știu, poate acțiuni umanitare, să te îndrepți un pic mai mult spre partea interioară sau partea spirituală. Încerci să păstrezi poate un echilibru între viața reală și viața spirituală. Ideea este că aștepți un mesaj de la univers și ce să vezi, acest mesaj vine. Este posibil într-adevăr să vină spre sfârșitul săptămânii, dar important este că vine. Iar acel mesaj, din punctul meu de vedere, îți dă mult mai multă claritate. Hai să vedem din punct de vedere al iubirii pentru voi, cei din zodia Fecioară. Hai să vedem din punct de vedere al iubirii. Aici voi cred că așteptați pe cineva sau așteptați ca persoana respectivă să facă un anumit gest înspre voi. Însă, ce trebuie să înțelegeți voi în acest moment este că persoana respectivă acționează destul de imatur. Este posibil chiar, poate fără să vă dați seama, să manifestați de fapt întoarcerea acestei persoane. Și într-adevăr, această persoană vine la voi, vă caută, dar asta nu înseamnă că vine așa cum voi
vă doriți. Un pic de atenție la această parte de manifestare. De ce? Pentru că nu toți știți cum să o folosiți. Nu toți o folosiți în modul cel mai corect. Și atunci, în loc să vină acea manifestare, de fapt, cum ar trebui să vină, vine în funcție de ceea ce rostiți voi. Deci mare atenție la cuvintele pe care le folosiți. De ce? Pentru că, într-adevăr, manifestarea se întâmplă. Ceea ce voi manifestați se îndeplinește. Dar după, tot voi sunteți cei cele nemulțumite de felul cum s-a întâmplat. Pentru că voi, de fapt, vroiați altceva, nu ceea ce s-a manifestat. De asta vă spun un pic de atenție în planul iubirii ce manifestați. Bun. Vă dau un exemplu, nu știu de ce mi-a venit acest exemplu pentru voi. De exemplu, vă doriți ca partenerul să nu mai consume alcool sau să nu mai vină violent sau chestii de genul. Dar voi, când puneți treaba asta în manifestare, nu puneți și care să fie schimbarea. Cum vă doriți să fie schimbarea? Voi spuneți doar nu mai vreau să beau, nu mai vrea să bea sau nu mai vreau să vină violent, dar nu puneți și partea pozitivă. Și atunci e clar că, da, nu mai vine violent, dar vine sub o altă formă, da? Tot spre toxicitate. De asta un pic de atenție la partea de manifestare. Bun, hai să vedem planul carierei. Pentru voi, planul carierei, pentru voi. În planul carierei nu văd... În planul carierei, într-adevăr, nu văd probleme foarte mari. Din contră, aș putea să spun că aveți o carieră destul de bună, o carieră satisfăcătoare pentru voi, o carieră care va aduce destul de multe beneficii, doar puțină atenție că din cauza unui impuls este posibil să renunțați la această carieră sau e posibil să faceți anumite greșeli în această săptămână. Dar, în rest, nu văd să fie probleme foarte mari. Atenție, doar să nu acționați la impuls, pentru că veți avea tendința să acționați la impuls și mai apoi să regretați. Hai să vedem din punct de vedere financiar în această săptămână. Din punct de vedere financiar. Hai să vedem. Exact cum spuneam, din punct de vedere financiar stați bine la acest loc de muncă. Dar, din cauza acestor conflicte care intervin, din cauza acelor greșeli pe care le faceți, poate voit, poate mai puțin voit, lucrurile încep să capete o întorsătură și s-ar putea să trebuiască să renunțați la acest loc de muncă și să căutați un altul sau mai există aici o posibilitate, dacă sunteți șef din cauza acelei erori, să deveniți angajat, simplu angajat. Da? Deci, de asta vă spun că aici trebuie să fiți un pic echilibrați, trebuie să fiți un pic conștiincios. Dacă cumva, nu știu de ce, dar mi-a venit acum să spun, dacă cumva până acum v-ați tot luat concedii medicale, concedii legale, zile libere și așa mai departe, este posibil să vi se pună în vedere, sau ați plecat mai devreme de la lucru decât ar fi trebuit, este posibil să vi se pună în vedere să vă căutați un alt loc de muncă. Da? Pentru că voi în continuare veniți că voi aveți probleme, că voi trebuie să vă învoiți, că voi trebuie să faceți anumite lucruri. Da? Deci un pic de atenție. Încercați în această săptămână să fiți un pic mai conștiincios la locul de muncă, pentru că este posibil, nu neapărat că poate trebuie să vă luați un alt loc de muncă, dar poate să vi se taie din salar. Da? Și iarăși nu este bine pentru voi. Deci de asta vă zic un pic de atenție la partea de finanțe. Bun, hai să vedem, pentru că văd că finanțele cu cariera la voi se leagă și de asta am zis cu locul de muncă. Hai să vedem sănătatea la voi. Sănătatea în această săptămână pentru voi, cei din zodia Fecioară. Sănătatea nu
pot să spun că sunt probleme foarte mari. Da, pentru unele persoane, adică 1, 2, 3, maxim 5 persoane, este posibil să fie aici nevoie de posibil de o operație. Nu e ceva peste care să nu puteți trece, nu este ceva foarte grav. Se poate rezolva această problemă și odată ce ați rezolvat, dar această situație pe sănătate ce se întâmplă în această săptămână e ceva care trebuie să se încheie. E ceva care, efectiv ca un ciclu karmic, e ceva karmic pe partea de sănătate care trebuia să se întâmple ca voi să înțelegeți ceva. Acum, bineînțeles că fiecare dintre voi trebuie să vă gândiți ce experiențe ați avut datorită sănătății, ce lecții de viață ați avut de învățat din cauza acestei probleme de sănătate. Ce v-a adus benefic această problemă de sănătate și ce nu v-a adus benefic. Da? Poate v-a adus benefic că copiii s-au apropiat mai mult de voi, poate alte persoane au plecat din viața voastră. Da? Deci pot fi și plusuri și minusuri și trebuie să vă gândiți foarte bine care sunt plusurile, care sunt minusurile și de ce nu să le notați pe o hârtie și să vedeți exact care sunt. Și mai apoi veți vedea că lucrurile se vor îmbunătăți. Eu cam atât am avut de spus pentru voi, vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!